Moldova, cum s-ar zice la Moldova noastră. Am 3 copii, băietul mai mare, Dumitraș, are 8 ani jumătate, Cristina are 5 ani, e la grădiniță, băietul clasa 2, cea mai mică, am uitat de dânsa, cea mai mică, Irinușca, 7 luni de grabă avem. Am soț, care nu e acasă acum la moment, lucrează și el la Moscova, greu, se ocupă cu lemnăria, poate să prelucrează lemnul, poate să facă mesă, scaune, dar dacă nu sunt condițiile necesare, nu avem condiții să lucreze, nu poate să lucreze acasă, să facă un ban, de nevoie să plece, psihotare, să nu stai acasă în copii, trebuie să pleci. Unii ce să facă? Avem animale, avem păsări, ne ocupăm cu oile, cu vașile. Creștem, să avem și să mâncăm. Da, e greu. Nu se ajunge, nu e destul. Tot e scump. Nu e rău satul, e la trasă, poate de locuit. Nu e ca, sunt sate unde sunt izolate de lume care nu au nici o condiție de... Ne-ar trebui să construim o casă, că asta e veche, e bătrânească, de când era bunica, încă bunica o prefăcut tot asta, bunicii ei au făcut cu construit casa asta de mult, din primele căsi prin sat. Vrem măcar cum să zice, să facem o căsuță așa, cât de mică pentru noi. Nu vrem mare, casteluri, în 4 camere, să avem unde să trăim. Un beș ne trebuie, nu avem nici beș, unde sunt borcanele prin cameră, unde o cuhnie, gaz, am plătit jumătate, nu de unde, măcar ce a fost principalul l-am achitat, acum mai departe rămâne cum s-ar zice, în nostru. Să ocupăm ambii cu dansurile, Dumitru se mai duce la fotbal, Cristina numai la dansuri, până când e la grădiniță, numai cu dansurile. Acum când s-a dus la școală, poate mai fi un cerc. Noi la Betleem am fost, noi la Betleem am fost, unde s-a născut Hristos, la mulți ani cu bine. Și-am văzut-o pe-a sa mamă, și-am văzut-o pe-a sa mamă, pe care Marie o cheamă, la mulți ani cu bine. Cum umbla din casă în casă, cum umbla din casă în casă, ca pe fiul ei să-l În viață, în primul și în primul rând, înțelegerea în familie. Dacă este o înțelegere în familie și te înțelegi cu soțul și cu asta treci prin toate. Deci așa, cum este cu greu, dar în orice caz mergem înainte. Așa. Câte o leacă ești ușor, cu ajutorul lui Dumnezeu, în primul rând. Dacă nu mai gândim să Dumnezeu, mai ușor, cum s-ar zice. Ne-am culcat și ne gândim că cu ajutorul lui Dumnezeu să ajungem și mâine dimineață și să avem și să mâncăm. Asta e.